Bună ziua, sunt Dr. V. Astăzi vom vorbi despre broscuțele țestoase. Broscuța țestoasă este un animal destul de larg răspândit ca și animal de companie. Este destul de ușor de găsit în pet shop-uri. Cea mai frecventă specie care se găsește în pet shop-uri este broasca țestoasă cu tâmple roșii de Florida. Are un nume pompos, este o broscuță care provine din Florida și are, bineînțeles, tâmplele colorate. Nu sunt roșii, sunt un portocaliu mai închis și se observă foarte ușor la vârstă mică această culoare, ca și culoarea carapacică este foarte viu evidențiată, este o culoare foarte vie. După cum îi spune și numele, provine din Florida, deci trebuie să avem o imagine clară asupra climei de unde provine această broscuță, ca să putem să îi oferim toate condițiile de întreținere de care are ea nevoie. Broscuțele țestoase sunt animale cu sânge rece, deci animale care nu se pot încălzi singure prin metabolismul corpului, deci trebuie să le oferim niște condiții de temperatură mai ridicate decât mediul nostru ambient. Chiar dacă în casă este cald, broscuța nu se poate încălzi singură de la aerul exterior. Haideți să vedem concret de ce are nevoie broscuța noastră. După ce am achiziționat-o, trebuie să-i oferim niște condiții de întreținere deosebite, să spunem, față de un animal de companie cu care suntem obișnuit, cățelul sau pisica, care poate să stea cu noi în casă. Broscuța țestoasă este un animal de apă, da? Dar respiră aer atmosferic. Deci are plămâni, nu este cum sunt peștii care au branchi și respiră oxigenul din apă, ci posedă un tip de plămân specific broscuței țestoase și respiră aer atmosferic. De ce ne interesează lucrul acesta? Pentru că, în general, broscuțele de apă sunt ținute în acvarii și dacă avem apa la un nivel foarte ridicat, dacă broscuța noastră țestoasă este micuță și slăbuță și nu poate să înoate foarte bine, să se ridice la suprafață, ca să respire aer atmosferic, există riscul ca broscuța să se înnece. Trebuie avut foarte mare grijă să nu considerăm că broscuța țestoasă este un animal care să trăiască ca și peștele exclusiv în apă, ci îi trebuie contact cu aerul exterior, cu aerul atmosferic, ca să poată trăi, ca să poată respira. Ideal este să amenajăm un acvaterariu. Acvaterariile se construiesc în general din sticlă, într-o sticlă mai groasă. În acest adăpost trebuie să asigurăm broscuței o parte în care ea poate să înoate și să mănânce și o parte unde este terestru și broscuța poate să stea, să se încălzească. De ce spuneam că ea provine din Florida și trebuie să avem mare grijă? Este pentru că acolo temperaturile sunt mai mari decât aici și atunci trebuie să avem grijă să îi oferim aceste temperaturi. Cum putem să oferim această temperatură broscuței? În partea de apă există tot felul de termostate, deci dispozitive care își reglează temperatura în funcție de cât setăm noi această temperatură, și pe partea de uscat putem să folosim becuri speciale care încălzesc aerul. Trebuie neapărat ca broscuța să stea la căldură. Și repet, nu este suficientă căldura apartamentului nostru. Nu este suficient să setăm centrala noastră termică la o temperatură ridicată și să ne așteptăm ca și broscuța să se poată încălzi de la această temperatură. Ei trebuie un acvaterariu sau un acvariu dacă nu suportă partea de uscat. Sunt și broscuțe care preferă să stea exclusiv în apă. Trebuie să îi amenajăm în așa fel acest adăpost încât să îi ofere o temperatură specială pentru ea ca să poată încălzi. Temperatura ideală la broscuțele țestoase este cumprinsă între 24 și 30 de grade Celsius. La puișori, la broscuțele micuțe, trebuie să fie temperatura mai mare, la fel și la broscuțele bolnave, pentru că broscuța are metabolismul foarte lent și atunci îi trebuie încălzire suplimentară care să poată să o ajute să se vindece sau să crească, în funcție de caz. Broscuțele țestoase pe care le avem noi ca și animale de companie au un tip de hrănire deosebit, în general, până la vârsta de 2 ani. Deci până se încheie creșterea carapaceilor, sunt omnivore, deci vor mânca și carne și legume, și salată, și brânză câteodată.
Da? Depinde de preferințele broaștei. Fiecare broască preferă un anumit tip de hrană. Unele preferă legumele în locul cărnii. Broscuțele țestoase terestre, în general, sunt vegetariene, dar cele de apă preferă, în cele mai multe cazuri, carne. După vârsta de 2 ani, majoritatea devin exclusiv carnivore și nu mai consumă legume și alte produse care să nu conțină proteină animală. Bineînțeles că fiecare broască are preferințele ei, sunt unele foarte moftoroase, care își aleg hrana pe care vor să o mănânce, deci nu trebuie să generalizăm, dar ca și standard, broscuța țestoasă după vârsta de 2 ani devine carnivor. Și este logic pentru că atunci când este foarte, foarte mică, noi când o achiziționăm din pet shop-uri, are cam vârsta de o lună și cam 2-3 cm în diametru a carapacei, da? Este foarte mică, nu poate să se hrănească cu alte animale. Să ne gândim că în Florida ea trăiește în sălbăticie, în lacuri. Este un animal sălbatic, nu este un animal domesticit, dar pentru că este drăguță și pentru că este destul de blânduță, putem să o considerăm un animal de companie. În general, când achiziționăm o broască țestoasă din pet shop, ne este oferit un adăpost, acel adăpost celebru din sticlă cu palmier în mijloc, care este foarte micuț pentru o broscuță țestoasă care trebuie la maturitate să ajungă la 20 de centimetri lungimea carapacei și atunci trebuie să avem grijă să-i oferim acest adăpost care să fie suficient de mare, abaterarul de care vorbeam mai devreme, ca să poată broscuța să crească și să se dezvolte așa cum trebuie. Sunt foarte multe cazuri în care broscuțele sunt ținute foarte mult timp în acest adăpost oferit de pet shop, da? Și nu cresc cum trebuie sau dezvoltă diverse carențe. În comerț se găsesc tot felul de produse care pot fi oferite ca și alimentație pentru broscuțe. Sunt așa numiți gamarus, care sunt sub formă uscată și majoritatea pet shop-urilor le vând ca și hrană exclusivă pentru broscuțe. Unele broscuțe pot să crească și să supraviețuiască foarte bine cu acești gamarus, dar trebuie să ne gândim că este o hrană uscată, care nu oferă tot ce le trebuie broscuțelor noastre. Și atunci este bine să oferim broscuțelor diverse legume, carne crudă, de pui, vită, pește, să evităm porcul, pentru că porcul este foarte greu digerabil pentru aproape toate speciile. Dar trebuie să diversificăm, bineînțeles, această alimentație, mai ales în primii 2 ani de viață, când spuneam că broscuța noastră este omnivoră sau ar trebui să fie omnivoră, și să oferim diverse legume și fructe pe care broscuța le preferă sau nu. Vom vedea ce preferă ea. Cel mai bine este să tăiem bucățele foarte mici sau să le dăm pe răzătoarea mică și să nu hrănim excesiv. Adică hrănim doar cât broasca are nevoie să mănânce în momentul respectiv. Atâta timp cât este micuță, este bine să o hrănim în fiecare zi, cu o cantitate mică de carne, legume, fructe și așa mai departe ce preferă ea. După ce ajungem la o vârstă mai mare, dacă broasca noastră nu face foarte multă mișcare, este bine să nu o hrănim zilnic, ci să o hrănim odată la 2 zile, 3 zile, 4, chiar la o săptămână, cu o cantitate mai mare de hrană. Gândiți-vă că în sălbăticie este posibil ca aceste broscuțe, când sunt la maturitate, să nu găsească hrană în fiecare zi și atunci ele au un mecanism de apărare foarte bun, mănâncă odată o cantitate mai mare de hrană care le ajunge un timp mai îndelungat. Pentru că au metabolismul foarte lent și digestia este mai lentă. Și atunci nu moare de foame broscuța noastră, ci își înmagazinează hrana și o consumă pe măsură ce organismul are nevoie. Broscuța noastră țestoasă nu este în general un animal sociabil cu specia din care face parte. Deci nu are nevoie neapărat de o pereche, mai ales că este destul de dificil să ne dăm seama ce sex este broscuța pe care o avem acasă sau pe care o achiziționăm. La broscuțele cu tâmple roșii de Florida, sexul se determină în general când sunt micuțe, după forma carapacii și după culoarea ochilor. În general, broscuțele țestoase care au ochișorii albaștri și carapacea un pic mai deschisă sunt fetițe și cele care au ochii un verde mai închis și carapacea un verde mai închis sunt băieți. După ce cresc, ne putem da seama după forma carapacii. La masculi, plastronul, practic partea de pe burtică, carapacea de pe burtică, este un pic mai scobită, da? Și la femelă este un pic mai bombată, mai proeminentă. Dar nu este o regulă pentru că, așa cum vom vedea mai departe, este posibil ca carapacea să aibă diverse
malformații, diverse forme care nu sunt ok și atunci nu putem să facem o regulă prin acest criteriu. Dacă vrem să avem mai multe broscuțe, să avem 2 broscuțe, 3 broscuțe, este bine să le creștem împreună, pentru că odată ce broscuțele noastre sunt adulte, nu prea mai acceptă alți indivizi adulți sau puioți. Și atunci există riscul să se întâmple accidente destul de grave, o broscuță mușcă destul de rău, chiar dacă nu are dințișori, pentru că specia nu este prevăzută cu așa ceva. Fiind un animal carnivor, un animal prădător, în locul ei de baștină poate să prindă pești, broaște și alte animale pe care le mănâncă, poate să facă niște răni foarte serioase celorlalți indivizi. De asemenea, nu trebuie să punem broscuțele țestoase împreună cu peștii în acvariu, pentru că broscuța țestoasă este un animal răpitor, după cum am spus, și îi poate răni sau chiar omorî pe aceștia, pe pești, și să se hrănească cu ei. Fiind un animal sălbatic care este ținut în captivitate, nu poate să-și aleagă singur hrana de care are nevoie și toți nutrienții de care are nevoie într-un anumit moment al vieții. Și atunci apar probleme de sănătate. Cea mai frecventă problemă de sănătate este carența de vitamina A, deci practic un nivel foarte scăzut de vitamina A în corp, pentru că broaștele sunt mofturoase, după cum am spus, și nu-și aleg decât hrana pe care vor să o consume. Atunci, dacă avem o hrănire, să spunem, exclusiv cu carne, va apărea mai frecvent această avitaminoză A, sau o hrănire exclusiv cu mâncare uscată, acei gamarus de care am vorbit mai devreme, sau creveți sau pești uscați din comerț. Și atunci trebuie să intervenim, să tratăm broscuța. Cum se manifestă vitaminoza A? Se umflă foarte tare ploapele ochilor, broscuța nu mai vede, nu se mai poate hrăni și atunci, bineînțeles că într-un timp poate să ducă la moarte. Ce trebuie să știm este că bolile la broscuțe nu evoluează acut, nu evoluează brusc, pentru că, după cum am spus, metabolismul lor este foarte lent și atunci și bolile evoluează mai greu. Dar, evoluând atât de greu, consumă toate resursele organismului și dacă nu intervenim când trebuie, este posibil ca să fie prea târziu când ajungem cu ea la medic. Tratamentul în această vitaminoză, bineînțeles, este administrarea de produse care conțin vitamina A, injectabil cel mai bine, făcută de către medicul veterinar, în doza în care hotărăște el, în funcție de greutatea broaștei și de gravitatea bolii, și trebuie să subliniez din nou faptul că au metabolismul lent și trebuie să avem răbdare, pentru că această carență de vitamina A nu se rezolvă peste noapte. Până sunt făcute injecțiile și organismul broscuței începe să metabolizeze vitamina A și să acopere carența de vitamina A și să își revină, să îi se deschidă ochișorii și să îi se desumfle ploapele, poate să dureze și o lună sau 5 săptămâni, 6 săptămâni chiar. Ideal este ca aceste injecții să fie administrate o dată pe săptămână, repet, în doza în care consideră medicul veterinar că este nevoie, dar nu ne apucăm noi să le facem acasă, pentru că este posibil să greșim și să facem mai mult rău animăluțului nostru de companie. O altă problemă care poate apare este carența de minerale, de calciu, de magneziu, de zinc, de tot ce trebuie broscuței ca să-și formeze și să poată să crească carapacea. Și atunci vom avea de-a face cu o carapace deformată, moale, dureroasă la atingere. Tratamentul în aceste afecțiuni este un pic mai greu de făcut, pentru că carapacea are creștere continuă și este foarte greu să suplimentăm calciul sau alte minerale care îi lipsesc broscuței pe măsura creșterilor. Se încearcă un tratament cu suplimentarea acestor minerale de care broscuța duce lipsă, da? Dar rezultatele sunt un pic nesatisfăcătoare, să le spunem. O altă problemă de sănătate care poate apărea la broscuțe este abscesul urechiușei medii a acestei specii. Se manifestă ca o umflătură în lateralul căpușorului. O particularitate a broscuțelor țestoase este că nu au pavilion extern. Au urechiușe, au urechea medie și urechea internă, dar nu au pavilion extern. Și atunci este mai greu de rezolvat acest absces, dar se poate rezolva prin drenaj, deci prin curățarea zonei și administrarea de antibiotic. Bineînțeles că toate aceste lucruri vor fi făcute de către medicul veterinar. Și din păcate, nici această specie nu este ferită de apariția tumorilor, care la broscuțe au un prognostic destul de grav, pentru că nu ne dăm seama la timp
că broscuța are o problemă și, în general, se sfârșește cu moartea acestora. Ca să evităm toate carențele care pot apărea în alimentația broscuțelor, este bine ca pe lângă hrana pe care o oferim, chit că este vorba despre mâncare naturală, carne, legume, fructe sau mâncare achiziționată din comerț, gamarus, inimă de vită uscată sau creveți, pești uscați, este bine să oferim niște suplimente alimentare care să ajute broscuța să nu ajungă la aceste carențe și aici ne gândim la suplimente speciale pentru broscuțe care conțin vitaminele din grupa A, E și D, deci vitaminele care ajută la epitelii și la vindecare. Aceasta a fost în mare îngrijirea și problemele de sănătate care pot apărea la broscuțele noastre de companie, broscuțele noastre testoase de companie. Sunt Dr. V, ne revedem data viitoare!